Dar bine, mă, și cu casca aia și cu costumul ăsta. Tu să nu te dea ăsta, al dracu de frumușel. Ioi, ce anarhie. Bă, tu adu-mi aminte să fac dreapta, dar că nu mai știu unde. Dreapta. Taci, mă, că nu aici. Dar nu aici, mai acolo. Radu, tu poți să fii ca în Frumoasa și Bestia aici, domnișoara asta. Doar că tu o să fii cocoșatul de la Notre Dame. Ce, te-ai băgat pe linia de BMW? Tu un tramvai pe linia de BMW, ce dracu face? Depășești pe dreapta, a? Nesuferit mic. Vin și eu, dă-te. Ești aproape că te aud bruiațiile. Da, acum că avem un pic de timp totuși, un scurt interviu, domnul Motorbike, puneți-ne dumneavoastră unde mergem azi? Înainte. Ce facem azi? Mergem. Cu cine ne întâlnim azi? Cu Vali. Ai grijă. La ce? Ui, mă speria așa. Salut. Sunt pe loc 101. Tu cât ai? Ce bă de aici? Zi, mă. 92. E loc? Da. Serios? Să scadă roata dacă nu e loc? Ai poliție în față, vezi. Da. Dă-i după ea. Cum dă-i după ea? Dă-i după ea, Radu. Cam așa, mai cu mine. Ne pitim după jeepul ăsta? Dă-i măcar de jeep să trecem, că după aia e lat și la intersecție nu mai apucăm să-l depășim. Hai, dacă tu te-ai băgat, dă-i și de autobuzul ăla. Și de camion și de intersecție. Radu, tu numai să-mi zici când să mă opresc, stai bine. Ne mai băgăm și printre? Nu, că e poliția în față. 5 minute am întârziat, e ok? E și 22 de minute și trebuia să ajung la și 10. Poate chiar puțin sub 5 minute. Facem plinul acum și știm o treabă, nu? Mare plin ce-i fac. Adică nu mai băgăm și la întors. Vorbesc cu tine? Am, că un plin ajunge dos întors. Înțeleg, nu, chiar înțeleg de ce faci asta, nu? Că ești bulangiu și faci mișto, e mine cu domnul pilot. Bă, Radu, ești pilot? Ai concurat? Bă, depinde când pun clipul ăsta. Bă, ai concurat? Altă întrebare. Bă, ești pilot? Altă întrebare. Unde ți-ai zgâriat sliderele? Salut! I-am băgat la fetița acum până în gât. Eu nu i-am băgat așa, mă. Bă, oricum nu mai oprim de două ori la benzinărie. 104 grade. De cât 104 grade? De cât 104, 94, 104. Frige! În soare. Ceva, mane? Nu o lovi, te rog, eu nu o lovi. Nu o lovesc, că țin la ea. Da, mulțumesc. Salut! Lasă-l, că merge aspiratorul. Am vrut să salvez bateria, dar n-am las. Bă, direct un frape, ceva rece. Sau o ploaie pe Valea Prahovei. Cum vrei? Pe aici eu îl cam opresc, aici e drum drept. Să-l prins pe Radu când dă cu genunchii pe jos, că și-a luat slidere noi. Siguranță de la cască, Radu, siguranță de la cască. Uf, cum urei, te-am salvat din nou. N-a pornit. Nu pornește. Pe chiar, trebuie să apeși pe buton, uite. Corina merge de rupe. Corina asta cu buruza asta mică. Eu te ești pe mamen aici, rupe zona la 100 la oră cu telefonul la ureche. Ha, de semnalizare, nu nimic. Bă, gădă cu tăia să fii în față, mă, să văd cum dai cu genunchiul. Genunchi în dinți. Bă, nu e bună. Ți-ai să mă stă în jumătate oră acasă, ți-am zis. Deci nu dau seama dacă acolo în față e ceață sau e lumină. E ploaie. Dăm așa prin ploaie și așa avem o cafea caldă la Brașov. Uite, dă aici o dreaptă. Dreapta. Oprește aici. Mai stau la obra aici. E bine că v-ați oprit fix unde plouă. Domnule, lasă că duceam un pic. Păi să te întrebăm ce faci, dacă vrei să-i dăm încolo sau să mai stăm să mai treacă ploaia. Nu vă dau de lemn, nu? A, nu, asta e aia perforată. Te văd și tu. Oho, și el. S-a mort că ai consumat o singură limită până aici. Aha. Dar eu nu înțeleg. Full făcut București, Brașov, București. Cum full? Nu le mai ștergeți, măi băieți, că și așa vi le udați la loc. Ce au zis trei bucureșteni într-o zi? Hai să mergem la Brașov. Iar nu pornește. Se poate să nu facă contact la baterie. Bun băie, Moise. Bă, bine arăți, bă. Toate ca toate, arăți bine. Un pic am cocoșat, dar e ok. Bă, gândeam să mergem până la Codlea, să le spălăm. Dar nu le spălăm noi? Dar nu mergem noi la Codlea? Dar nu le spălăm noi? Ar fi chiar drăguț să le spălăm și după asta. Să ne prindă ploaia! Ce frumos se vede acolo, uite-te și tu! Uite-te! Dar nu văd! Aia am vrut să zic și eu, că eu văd până acolo, dar în față nu mai văd. Mergem frumos, nu depășim, nu nimic. Mai ștergești tu camera din când în când, că se murdărește. Am șters. Ia uite, am plecat cu 4 liniuțe, acum am 5. Poate că toate, dai un pic recorică de la apa asta, nu știu cum să zic. Recorică, băiatul meu? Ce zici tu? Că se simte? Costumul ăsta are și mesadă, cică. Acasă, nu? Da, acasă e în cuie, folosită de 7 ori. Foarte bine, lasă. Oh, cum se simte! Pneumonie! Rece, cum se simte! Sinuzită! Nu ne mai facem griji de nimic. Ce zici, Radu, ți-e ca cald la București? Ce ți-am zis? Hai să mai stăm acasă, încă jumătate de oră, să termine și mașina de spălat. Nu, că mergem. Mai comenta atâta, s-a terminat mașina de spălat? N-a terminat, am oprit-o eu. Ai pus rufele la uscat și dorești mai mult de atât. Am și plecat, am și ajuns exact la timp pe turnul la Mare și Negru. Fără Catrincă, ridică un pic viziera și de încolo spre Predeal să vezi ce se vede. Noi ocolim. Radu, nu
se vede încolo. Vede la el cum vine. Noi spre el, el spre noi. Cata ploaia busuiată și fiot. Trăim de mai târziu. Grindină. Rupere de noi. Uite-te aia cum a dreapta ce vine. E bă, Cocolin, noi nu trecem pe acolo. Uite, a trecut exact ce am zis. Vezi că la 5 trece nouă. Tu aia era acasă. Hai repede să prindem norul de la 5. M-am obișnuit cu căldura de la București și acum mi-e fric pe aici. Eu care mă băteam cu pumnul în piept că bă, la noi la Brașov. La noi la Brașov ce? La noi la Brașov e fric. Unde e Vali? În spatele mașinii, în spatele meu. Mamă, ce e încolo spre Predeal, bă, Radu, bă. Are o predealul uscat. Da, ieri e uscat predealul. E aglomerat, vrei să zici. Domnul utilistu, dumneavoastră nu mă cunoașteți, nu sunteți supărat pe mine. Dași dumneavoastră un pic la dreapta. Hai, te rog eu frumos, ca să nu fac o continuă. Bă, știa ce miroase? Mama să-mi bag cu miroase. Hai, tăracu, de aici. Amici! Ce-aș mânca, niște mititei. Bă, costumul meu nu e făcut pentru așa ceva. Hai să ne grăbim. În ce sens? Dai seama, mare căldură ce o să fie pe Timiș. O, da, mare căldură. Inundație o să fie pe Timiș. Acum că te-ai răcorit și a intrat apa în costum, numai bine merge un pic de Timiș așa, ca să sedimenteze toată pneumonia. Mamă, dar drept în piept simt. Ai, am mai risire la piept deschise, mă. Bă, inteligent ca noaptea și eu. Bă, și azi am făcut costumul ăsta, bă, l-am făcut lună, bă, azi. E frecuț. Stai să vezi că imediat începe să usuce drumul, Radu. Stai să vezi diseară. Hai de aici până la predeal avem linie continuă. Ba nu, până la intrarea în județ. Nu există, mă. Adevărat, mare om ne-a zis asta. Există, domnule, dacă n-ai văzut-o, nu există. Și nasoc, acum nu spui să mai vine să-i dai, că se face frig. Și cu genunchi nu-ți vine să-i dai. Bă, dar la întors, înainte să ne plouă, le spălăm, nu? Trebuie doar să trece de predeal, Radu. Asta e cea mai grea parte. Singurul lucru care mă deranjează e că nu văd, nu știu. Dar nici nu trebuie, Radu. Eu merg după linia asta din dreapta de aici. Asta e singura linie continuă pe care o văd și merg după ea. Bă, toate ca toate, dacă aș fi închis, ai risile de la piept. Bă, aș fi fost chiar inteligent. Bă, chiar aș fi fost inteligent. Cât îmi era să trag două fermoare. Adică, practic, nu mă uda la piept și nu mi-era atât de frig acum. Deci chiar ar fi fost fain. Adică n-ar fi fost neapărat fain. Dar ar fi fost un pic mai puțin rău. Dar m-a udat. E frig. Și simt, cum o se dice? Le pneumonii? Hai băieți, uite ce vreme frumoasă ne așteaptă săptămâna viitoare în București. E foarte frig. Am închis aerisile de la piept, brad. Tot frigul e. Hai de-i față, du-te. Du-te, du-te. Ia uite ce acolo. Hai să dăm eu. N-ajung să le iau. Vreau să mă plec să le iau. Am plecat capul și aici n-ajung. Seara cu Vale ce-o fi zic. Nu mai ies cu ăștia. Mi-e bine cu oasele la locul lor. Bă, că totuși n-a întors. nu s-a întors. Toate ca toate mi-au o fomiță. Să vezi o vreme faină ce prinde la întors. Dreapta pe Saturn. Sau hai pe calea București, că e mai drăguță. Cam udă Poiana, nu prea merge să-i dai. Au pus și radar și mai nou rar pe Poiana. Da. Ești doar gelos că nu ai Huawei. Ce-i mișto e poza asta, ia uite. Foarte mișto, da. Da, ești talentat, e păcat să renunți. Nu e talentat, telefonul bun. Uneori nu știu cum o suport, alteori nu știu cum te suport. Ce mă enervează la pantaloni e că tot trebuie împinși, pentru că au protecțiile alea și se tot trag. Nu știu, acum cum a stat jos, s-a mutat protecția mai sus și îmi stă ciudat. Bă, Spartan! Tu, Radu, cum am greșit, vreau să mai slăbesc. No, uite, e coada acolo, sunt două persoane în față, nu mai e timp. O omletă cu 6 roșii sherry. Am băgat fructe și acum am băgat zahăr. Și diseară nu mănânc. Nu mănânc diseară nimic. Hai, bate slider-ul. Alpine Stars.